Salutare, bă, și fete și bine am găsit la un nou episod. Asta ne jucăm doar arma albastră. Revenim aici. Revenit din avion. După cum am spus, doar arma albastră. Sper să găsesc. Vin de jos. După cum vedeți, eu am doar audio albastru. În rest, n-am. Da, Kingfisher-ul, l-am albastru, l-am albastru. Trebuie să am grijă. Și strâmbă, se. Nu nimerești. Ăla e. Am avut noroc, dar nu știu de ce nu mai merge telefonul la un timp. Doamne, se blochează mie. Trebuie să mai șterg. Da. Doar l-am bătut, i-am dat un rare bomb. Ue. Și să mort cu o bărtă la loc. Arată că s-a întors. Iată-le. Ăla e. Prea bune. 2 kg pe același om. Mi-am. Ce pus, băi? 2 kg pe același om. Ce bun, băieți. Stai că ăștia să bat, bă, ăștia să bat. Ușă un kill. Knock. Și bună, se. Intrau eu. Doar arme albastre, gen. Eu chiar am doar arme albastre, gen. Audio albastru. Kingfisher. Slab. Mai am puritoria cronica aia albastră. Dar nu cred că o găsesc. Da, mă, sunt bine. 3 kg. Mai headshot l-am făcut. Am crezut. Bă, cum vedeți, am murit din păcate. Vine și un player pe mine. Avea un MP, eu cu Kingfisher, n-a ce să fac, gen, n-aveam. Da, hai, măcar am cu 3 kg, gen. E bine, e bine, e bine. E bine, măcar nu e rău, știi? Bă, a adut uneori Kingfisher, dar nu mereu. Să vedem ce... Mă, nu avem nicio schimbare. Bă, de ce am lăsat Kingfisher-ul? Kingfisher-ul meu. Albastru, de ce am eu un skin pe Kingfisher albastru? Păi albastru, din tot skin albastru. Mi-am player. Că n-am voie să-i dau cu magul. Ridic la cap. E, mult ca la cap, dar nici așa e nu poți gro. Așa că sunt prea bune. Am dat numai în vestă, dai bun. Iată-le. Și bună, stai. 5 kg ești nebun. Și ăsta n-avea, ui. Uite așa la carcă. Sper să nu se termine acest videoclip aici, că... Da, rău. Era să că m-am văzut pe stupid, dar n-am lăsat. Bun, după cum vedeți am luat plus 71. Am făcut și diamond. 6 kg. Bun, cam atât a fost cu acest episod, ne vedem data viitoare. Fiți cât mai fericiți, beți cât mai multă apă. Pa, pa, dați un like și o abonare.